80% dintre voi nu sunteți abonați la acest canal de YouTube. Nu mi se pare ok. Așa că abonați-vă chiar în momentul ăsta, pentru că știți foarte bine că postez zilnic de la ora 1. Și nu uitați să activați clopoțelul. Aveți 3 secunde la dispoziție să vă abonați. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou vlog de pe acest canal de YouTube. În acest vlog vom reacționa la... Iată ce se întâmplă cu unele obiecte de-a lungul timpului. Chiar mi s-a părut super interesant și haideți să vedem ce se întâmplă cu unele obiecte de-a lungul timpului, frate. În orice caz, înainte să începem acest vlog, aș vrea să vă rog să dați acolo mai jos un like, un share să vadă și prietenii voștri și bineînțeles să vă abonați la acest canal de YouTube. Și eu zic să-i dăm drumul. Acest clip este postat de către Lime Channel. Îi dăm pe full screen ca să nu avem nicio problemă și let's go! Cum să determinați cât de bun este un frizer? Nu este nevoie să te uiți la îndemânarea tunsorii, mai degrabă să fii atent la podeaua roasă. Acest frizer a lucrat în mod clar cu clienții de atâția ani încât a creat treptat un inel în jurul scaunului, mișcându-se constant înainte și înapoi. O astfel de problemă este familiară multor frizeri, fie că este vorba de laminat sau linoleum sau chiar de un strat metalic. Din motiv că ei merg atât de des în jurul clienților, se formează astfel de urme de la pași. Ha, ce tare! Dar nu cred că prin asta determin cât de bun este un frizer, adică să fim realiști. Și nu numai frizerii creează astfel de urme de-a lungul anilor. Adică, de exemplu, poate să fie o femeie bătrână sau un bărbat bătrân, niște moși, care efectiv au aceeași frizerie de 30 de ani și nu au apucat să renoveze, dar gen, după atât de multă experiență, gen, sunt la fel de prost, să zic așa. Eu chiar nu cred că asta determină experiența și cât de bun este un frizer. Când s-a mutat în casa ei în anii 60, a pus un covor frumos de un roșu aprins în dormitorul ei, dar apoi după ce și-a mutat patul pentru prima dată în 60 de ani, a fost surprinsă de contrastul de culori. Covorul din jurul patului se decolorase într-un bej rozoviu, dar de desubt era încă roșu după atâta timp. Anii de mers prin cameră au scos încet culoarea de pe covor și puteți observa nuanțe de roșu și în colțurile nefolosite, unde s-a păstrat o parte din culoare. Habar nu aveam că covoarele se pot decolora atât de mult. Și nu numai această bătrână a fost surprinsă de transformarea covorului ei. Uită-te la această fotografie. Chiriașii erau pe cale să se mute într-o casă nouă și prin urmare au scos covorul pe care nimeni nu l-a mutat mai mult de 16 ani. Deși cu siguranță proprietarii au spălat cu mare atenție podeaua din jurul covorului, aici și soarele a jucat un rol important. Printr-un proces numit fotodegradare, lumina ultravioletă de la soare rupe legăturile chimice din culoarea obiectelor și le estompează treptat pe suprafața fețele neprotejate. De aceea picturile și produsele din lemn sunt... Bă, eu credeam că este chiar invers, adică partea aia gen care este acoperită, adică așa credeam eu, credeam că aia rămâne intactă, gen că pana mea arată așa pentru că n-a avut cum vreun praf sau orice altă chestie, orice murdărie, gen să atingă partea aia, stratul ăla. Și credeam că este exact invers, adică, nu știu, în fine, cred că v-ați prins voi. Adică fix partea aia unde este acoperit, gen, acolo să nu fie problemă. Și partea aia care n-a fost acoperită să ajungă așa pentru că a fost praf, s-a tot curățat, în fine. Nu știu, eu cel puțin așa credeam. De obicei acoperite cu lac reflectorizant, deoarece reduce albirea lucrurilor. Deși chiar și cu lac, oamenii de știință au descoperit că unele picturi, precum floarea soarelui lui Van Gogh, își schimbă încet culoarea și asta se datorează luminii. Aceste frumoase petale erau galbene aprinse, dar de acum 140 de ani de când au fost create, culoarea s-a schimbat treptat într-un maro murdar. Faptul este că vopselele cu sulfați, care erau populare în secolul XIX, absorb radiațiile ultraviolete, care oxidează substanțele din ele și le dă o nuanță maro-roșiatică. Și cel mai rău, acest efect nu este reversibil, ca orice altceva în lume. Din păcate, cu timpul vor dispărea și picturile lui Van Gogh. Dar nu numai covoarele, podelele și picturile se pot schimba din cauza soarelui, iar acest lucru a fost confirmat de un camioner american. Puteți vedea cum o parte a feței lui arată mai bătrână, aceasta doar pentru că a petrecut mai bine de
28 de ani la volan și prin urmare de-a lungul anilor a dezvoltat dermatoheloiza unilaterală. Iar dacă nu știi ce e asta, atunci este o daună unilaterală cauzată de lumina ultravioletă. Când călătorea, soarele îi lumina o parte a feței mai mult decât cealaltă. Această expunere constantă la radiațiile ultraviolete a deteriorat pielea din partea stângă, dându-i un aspect mai ridat decât în partea dreaptă. Băi, ești nebun? Wow, ce efect poate avea soarele asupra, inclusiv a unui corp uman, adică... Băi, eu credeam că soarele ăsta face bine, gen, îți bagă vitamine în piele, chestii, dacă stai la soare e bine, dar aparent, dacă stai prea mult, param! Nu numai fețele noastre se schimbă în timp, există o parte a corpului care crește odată cu vârsta și mă grăbesc să-i supăr pe toți copiii care s-au înviorat imediat. Nu este ceea ce credeți. Astea sunt mâinile noastre, devin mai mari din diverse motive, precum inflamația de la artrită sau din cauza greutății. Aceasta nu este de obicei o problemă decât dacă este implicată vergheta, ca în acest caz. Timp de 50 de ani, bărbatul nu a putut să-și scoată inelul. Acesta s-a așezat ferm pe deget. Dar când s-a hotărât să-l taie, în locul inelului a rămas o adâncitură ideală în forma lui. Odată cu vârsta, elasticitatea pielii scade și cel mai probabil chiar și fără inel, această... Băi, inclusiv eu dacă dau inelul ăsta jos acum, ia uitați. Ia stați așa să văd dacă vedeți. Uitați, am dat jos inelul de pe deget și uitați ce urmă a rămas și cum a rămas, gen. Asta înseamnă că sunt bătrân? Am 23 de ani, nu vreau să mă joc. Adâncitură va rămâne ca o amintire romantică. Acum să facem cunoștință cu Tetherball. Dacă nu v-ați jucat, atunci Tetherball este un joc în care o minge este condusă înainte și înapoi, fiind atașată de un stâlp cu o frânghie. Mai exact, de obicei este o frânghie. Dar într-un caz atât de nebun, mingea era atașată cu un lanț metalic. A fost legănat de mulți ani și probabil jucătorii se răneau, dar lanțul în sine se rotea în jurul stâlpului din nou și din nou, lăsând urme roase și ruginite. Deși având în vedere această cantitate de rugină, acest joc ar fi trebuit să se fi numit mingea de tetanos. Poate că jocul Tetherball este o idee proastă, dar a face click pe butoanele de like și abonare este o idee foarte bună. Cu siguranță nu vei face tetanos, așa că nu ai nimic de pierdut. De acord? Îmi plac glumele canalului ăsta. Mulți oameni cel puțin o dată au ciobit accidental o bucată din pietrele casei, expunând straturi de vopsea sub tencuială. Dar când un bărbat a lovit un colț din peretele camerei, a dezvăluit o întreagă parte din istoria locuinței sale. Fiecare strat arăta de câte ori această cameră a fost revopsită de-a lungul timpului. Greu de văzut fiecare, dar am numărat aproximativ 22 de straturi diferite. Deși par destul de subțiri, abia acum mi-am dat seama că atunci când vopsim o cameră, aceasta devine tot mai mică. Mamă, ești nebun? Bă, dar are sens, chiar are sens chestia asta. Rupt o bucată nu numai la acest colț. Uită-te la piatra aceasta cu formă ciudată. Se pare că a fost aruncată într-o mașină de spălat în timp ce funcționa. Dar acesta este un bloc de ceramică care a plutit în curenții oceanici de ani de zile. Forța apei și ciocnirea cu deșeurile și moluzul din ocean uzează aproape tot ce ajunge acolo. În cele din urmă, pietrele și mineralele se descompun atât de mult încât se transformă în boabele de nisip care alcătuiesc plajele noastre. Deși nu tot nisipul este la fel. Cu aproximativ 100 de ani în urmă, locuitorii din Fort Bragg, California, foloseau coasta ca o groapă de gunoi. Cât de straniu n-ar părea. Astăzi însă, sticla spartă din această zonă... Zici că sunt jeleuri astea, mă, frate, jur, uitați-vă la chestia, zici că sunt jeleuri. Murdară s-a netezit treptat și s-a amestecat cu nisipul, rezolvând o plajă de sticlă strălucitoare. Aceasta dă un nou sens expresiei nisipurile timpului. Departe de țărmurile strălucitoare ale Fort Bragg-ului se întind străzile noroioase din New York. Aspectul său este renumit în întreaga lume, dar clădirile sunt teribil de murdare din cauza poluării aerului cauzat de trafic, fabrici și emisiile casnice. Cât de murdare sunt? Uitați-vă la această casă din Manhattan pe care muncitorii o curățau cu mașini speciale. Stai, zi și că așa e și în București. De spălat cu presiune înaltă. Da, multe dintre clădiri întunecate erau de fapt bej. Cu toate acestea, New York nu este singurul oraș care suferă de poluare. Străzile din Manchester arătau de asemenea destul de sumbre în anii 60 înainte de Clean Air Act. După aceea, clădirile au fost curățate de murdăria acumulată peste 80 de ani și au început să arate mult mai bine. Autoritățile din New York speră să reducă poluarea cu 40% până în anul 30, dacă clădirile sale probabil vor rămâne la fel de murdare.
după toată murdăria asta, vreau să mă întorc la o... Băi, o singură chestie care nu-mi place la canalul ăsta este că muzica de pe fundal este dată foarte tare. Dacă dați peste mine, cei de la Lime Channel, vă dau un sfat și o sugestie, dați muzica aia mai încet, frate. Ocean. Este ceva în aerul sărat al mării pe care mulți îl consideră răcoritor, dar este și destructiv. Nu mă crezi? Atunci aruncă o privire la această comparație uimitoare. Un mâner este în interior, iar celălalt este în exterior, unde a fost expus în mod constant la briza oceanului. Este ușor de ghicit care este din exterior. Această afecțiune este cauzată de sarea din ocean care se răspândește prin aer și poate coroda orice metal pe care îl era întâlnește, logica asta, da. acoperindu-l cu cristale de sare care... Bine, toate lucrurile pe care le-a spus până acum domnul au fost foarte logice. Doar că nu cred că ne ducea pe noi gândul până acolo, gen. îl fac fragil. Merită să recunoaștem că această creație este o lucrare comună a timpului și a mamei natura. Deși acesta nu este singurul mâner de care s-a apucat timpul, un lucrător al muzeului pentru copii a observat o diferență izbitoare între vechiul mâner și înlocuirea lui. De-a lungul anilor, copiii l-au răsucit și servitorii l-au curățat cu grijă până... Mamă, o să dau puțin mai încolo, că nu-mi place partea asta, că e muzica dată foarte tare. Că va mângâia câinele, persoana se va întoarce în praga. Ani de asemenea mângâieri au șters și stratul verzui și, prin urmare, prietenul de bronz al omului strălucește mereu. Dar nu toate aceste obiceiuri sunt atât de cool. De exemplu, acest sărman din Parcul Național Zion View a primit o podobă în formă de sfârcuri aurite, iar o statuă exagerat de mângâiată din München este atinsă constant de turiștii însetați de a avea noroc sau pur și simplu le place sentimentul. În anii 70, nu numai graffiti au devenit populare. În acea vreme, plasarea anunțurilor și afișelor a devenit deosebit de răspândită în întreaga lume. Și această dragoste pentru afișe nu a dispărut, așa cum puteți vedea pe acest pilon lipit din Berlin. Cineva a încercat și a făcut o gaură în acesta și s-a dovedit că cea mai mare parte este formată din nenumărate straturi. What the fuck? Mamă, ești nebun? Băi, nu m-am gândit la asta niciodată. Eu credeam că e stâlpul atât de gros, dar niciun caz să fie atât de gros din cauza afișelor care au fost puse acolo. What the fuck? Voi v-ați gândit la chestia asta vreodată? Dacă da, lăsați acolo mai jos un comentariu, jur. Eu chiar nu știam chestia asta și nu mă așteptam. Postere și afișe. Având în vedere că noile afișe au fost lipite deasupra celor vechi în loc să le înlocuiască, ar putea exista în adâncuri un mesaj din anii 70 și 80, ceea ce înseamnă că hârtia se acumulează peste acest pilon de 50 de ani și aceasta încă nu este limita. Copacii nu cresc întotdeauna așa cum își doresc oamenii, așa cum au aflat proprietarii acestor lucruri. Arborii. Deci eu chiar sunt foarte curios cum a ajuns bicicleta aia în copac. Par să fi înghițit articolele, cu toate că aceasta arată așa de parcă au decis să ia o mușcătură rapidă. Acest proces a durat decenii. Copacii devin din ce în ce mai groși, iar trunchiurile lor cresc pe calea cu cea mai mică rezistență, adică de obicei în sus și în afară. Dar dacă un obiect este întâlnit pe drum, ei nu pot pur și simplu să-și crească picioare și să se miște sau, în cazul cu acest semn, să-l scuture. Prin urmare, pentru a crește mai departe, copacii cresc în jur, peste și uneori chiar prin obiecte. Ca și acest trunchi, care nu numai că a înghițit gardul, ci și a încolțit prin el, lăsând cicatrici sub formă de sârmă. No, ce tare arată copacul ăsta. Orice bucătar știe că un cuțit bun este cel mai important instrument din bucătărie, dar pentru a menține cuțitele ascuțite necesită o șlefuire regulată care îndepărtează metalul trecut de pe lamă. Iar dacă te uiți la acest cuțit vechi de bucătărie și să îl compari cu unul nou, devine clar cât de mult se uzează lamele. Dar este o întâmplare des întâlnită în bucătăriile comerciale din întreaga lume. Deși profesioniștii precum bucătarul Masaharu Marimoto folosesc cuțitele atât de des încât lamele și mânerele se uzează până în acest punct în 3 ani. Ce problemă ascuțită! Haideți să continuăm subiectul. Ați văzut vreodată cum Bă, eu nu am văzut o diferență prea mare între cuțitele alea, sincer. Și nici la mânere. Ok, sincer, m-am cam plictisit. Nu prea văd nimic foarte interesant și multe lucruri sunt foarte logice, dar am zis să-i dau o șansă chestia asta și în același timp să reacționez la el, să fac un vlog, pentru că n-am vrut să mă uit doar așa la el și după aia să dau drumul la rec. Voiam să prind o reacție naturală, dar sincer, m-am cam plictisit, frate, și da. Cam atât a fost cu acest vlog. Nu uitați să dați un like, un share, să faceți și prietenii voștri, nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube, pentru că contează foarte.
pentru că mă ajută foarte, foarte mult să creștem acest canal. Suntem la început și este foarte important să dați acolo un subscribe. Vă pup și vă iubesc, ne vedem mâine la ora 1 din nou. Pa! Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I saw